Piticilor. Avem niște pitici. Așa-i? Trebuie pitici. Și bravo! Bravo, piticilor! Mamă! Dă-i pitici! Nevoie! Nevoie să nu... Da! Da-da! Ia ce drăguțe sunt, vai ce drăguțe sunt. Uite ce drăguțe sunt. Uite! Haide! Aici! Țin! Of, ții tu, bravo! Ioi, ce drăguțe God! Cei mai frumoși căței din lume. Sigur, sigur. Spune Axi, eu vreau să mă joc imediat. Și de frumoasă.